Ce ți-a zis? Vreau să fac el mie o poză. Nu, mă. Tu ai bagaj mic față de domnii ăștia. Mie mi-e puțin frică cu toate astea, să știi. Toată marfa asta intră pe vaporul nostru? Bobiță, e bine, mă? Pe unde intrăm? Yes. Bravo. Oh, sorry. Mi-am drămat lui ăsta orezul. Ce faci?